pace, dreptate și bine. Astăzi o să vorbim despre un lucru mult mai dificil de făcut, dar se pare nu imposibil. Respectiv, cum putem să facem 1.000.000 de euro în doar 17 pași. Inițial erau doar 15, apoi au fost 16 și m-am constatat că am numerotat greșit și erau 17. Pasul 1. Găsesc un creion pe jos. Munca mea constă în ascuțirea vârfului. Pasul 2. Creionul ascuțit, uite, unul ca asta, îl schimb pe un pix din cel mai banal, precum ăsta. Totul e să-ți închiriezi pixul cu 100 de bani la circa de poliție, celor care nu au când merg să schimbe actele. Stau 3 zile acolo, vin 100 de analfabeți și în acești bani le completez și formularele. Atenție, printre noi circulă foarte mulți analfabeți și toți au aceleași două scuze. Așa era pe vremea aceea și și-a uitat ochelarii acasă. Pasul 3. Am câștigat 100 de lei de la analfabeți, ori de la uituci. Și am și pixul aproape nou. Păstrez pixul și cumpăr cu 100 de lei o cățelușă a vecinului, care e mai mereu plecat în Germania. Scriu cu pixul meu secret, sorry, am luat creionul, un certificat de garanție pentru cățelușă. Dau anunț pe internet și propun în schimb o cățelușă de rasă pentru o capră. Pasul 4. După o săptămână obțin capra de la o tipă sensibilă, dar și cam znoabă. Se mută din afara Bucureștiului în centru și ar vrea să se integreze rapid în comunitatea blocului A. Pasul 5. În aceea zi schimb capra pe 2 purcei aflați în aceeași localitate. Îi cresc o lună la un prieten de la țară. Mă costă doar transportul lor. Hrana purceilor, prietenul o va asigura fără bani. Normal. Pasul 6. Mă cer cu prietenul. Evident va interveni nevastă sa. Și îi las purceii la schimb pe un scooter. Repar scooterul și mă angajez la livrări pizza. Stau o lună și câștig 2000 de lei din salariu minim, plus șpagă. Poate fi și o sumă mai mare. Deși ultimii livratori mi-au spus că bucureștenii au cam ajuns cârțari și nu lasă nimic celor care le livrează mâncare. Pasul 7. Vând scuterul plus salariul de pizza. Acum îmi pot lua prima mașină la second hand. Pentru a nu lua țeapă, am ochit mașina lui unchi meu. E prea bătrân pentru orice, inclusiv să-și vândă mașina. Îi spun că 1000 de euro e pomană curată. Scuterul a făcut doar 1500 de lei. Pentru restul îi cer unchiului amânare. Pasul 8. Îngrijesc mașina să arate foarte bine. Oricum, nu are decât 7000 de kilometri la bord. O vând pentru 4000 de euro, are 10 ani, dar e ca nouă. Mi-am plătit și o parte din datorie. Pentru restul, i-am cerut unchiului să mă ierte ca dar de Sfântul Nicolae. Pasul 9. Cumpăr alte 3 mașini într-o lună. Obțin pentru fiecare între 500 și 1000 de euro la vânzare. Fac 7000 de euro. Am un aranjament cu un mecanic să-mi verifice înainte mașinile. Îi las
că își pagă câte 100 de euro la fiecare achiziție. Trebuie să văd cu ce se mănâncă și meseria de samsar. Pasul 10. Cumpăr un loc de casă. Îl revând în 3 luni, dar pe parcele. Obțin 15.000 de euro suplimentari. Pasul 11. Comand un camion de ceapă din Turcia la 40 de bani kilogramul. Îl revând dublu vânzătorilor angro pe strada Pucheni în București cu 1 leu kilogramul. Am ajuns la 30.000 de euro. Sau și mai mult, fiindcă suntem în aproape de decembrie. Pasul 12. Îmi cumpăr un camion. Aduc eu ceapa din Turcia în 5 transporturi. Aștept o lună la târgul din Pucheni pe vânzătorii din piețe, dar am câștigat 50.000 de euro. Vând camionul. Pasul 13. Cumpăr un apartament de 2 camere în stadiul 2 de construcție, dar cu termen de finalizare în câteva luni. Îmi rămân, după revânzare și plătit impozite, 60.000 de euro. Pasul 14. Angajez meșteri constructori să-mi facă o vilă. Termen de finalizare 3 luni, cu ridicare de la 0 și cu tot cu finisaje. Am dat 40.000 de euro pe un loc de casă și 40.000 pe construcție. 20.000 de euro obținându-i prin împrumut de la bancă. Revând casa terminată în 6 luni cu 100.000 de euro. Pasul 15. Cumpăr alt loc tot cu 40.000 de euro și fac un bloc de 2 etaje. Revând totul la 3 familii, la un preț bun, convenabil. Eu, modest, mă aleg doar cu 250.000 de euro. Pasul 16. Același lucru cu blocul, dar într-o zonă mai centrală. Sunt alte finisaje, alte dimensiuni. Îmi permit un bloc de 4 etaje și câștig 700.000 de euro. Iar pasul 17, construiesc un bloc de 10 etaje. Câștig estimat peste 1.000.000 de euro. Victorie! Am însă și un postscriptum. Pasul 18. Joc toți banii la un meci cu cotă sigură la o casă de pariuri. Câștigul promis este de 2-1. Ar urma să câștig 2 milioane. Evident, pierd tot, însă nu mă las. Încep să caut un nou creion pe jos. Îl voi schimba pe un alt pix, pe cel vechi l-am pierdut. Apoi mă voi duce să fac bani din nou la analfabeții de la evidența populației.